Mamă, cât de grea e, bro. Uitați-vă un pic la chestia asta. Aveți reducere la orice comandă pe PC Garage cu codul OneFlash, adică fix numele canalului. Guys, deci sunt mega entuziasmat. Tocmai a venit prima mea tastatură aproape custom, să zic așa, full, din metal și nu e orice tastatură, este cadou de la prietena mea, de la Irina. Let's go! Cumpără jocurile tale preferate la un preț mai bun de pe G2A, link în descriere. Bine ai venit la un nou episod din studio cu tastatura custom. De data asta, ups, am lovit microfonul. Dar nu e microfonul ăla, stați un pic așa. Sunt foarte pe fugă pentru că chiar acum trebuie să încep live-ul și am întârziat 20 de minute pentru că am stat să montez o cameră aici sus. Și da, am fost să ridic tastatura de la EasyBox, am fost după provizii precum bandă de mascat din asta mai calitativă și încă niște chestii pe care o să le prezint eu pe live și o să tot filmăm cadre și chestii din timpul live-ului în timp ce desfacem tastatura și o asamblăm, modificăm, nu asamblăm, că e deja asamblată, o reasamblăm modificată, cum ar veni. Nu uitați să apăsați butonul de like și have fun! Lipsește doar să scrie OneFlash pe ea. Unboxing time, guys! Mamă, cât de grea e, bro! Uitați-vă un pic la chestia asta. Wow! Space-ul ăsta trebuie să facem ceva cu el. Dezasamblare, guys, let's go! Banda, pentru asta o avem, ca să o punem aici pe spatele plăcii complet. Atenție, se lucrează. Aici sunt două, acolo sunt două, aici nu sunt două. Materialul special. Croitor mă fac, bro. Se face aici o schemă manevră. Am strâns-o, guys, și fiți atenți ce diferență e. Wow. Space-ul ăsta nu-mi place. Wow. Wow. Mamă, știți ce merge aici? Turnat cu gluganul. Enter-ul și tasele mari. E normal să audă diferit. Mamă, și am și un cablu șmecher pentru tastatură. Trebuie să-l punem după aia. E cotit și vine la fix. Mamă. Nici nu l-am văzut pe ăsta, bro. Mi-a dat Prefire direct. Are coduri. Wow, bună dimineața, este a doua zi și sunt mega entuziasmat de tastatură încă. Și nu pot să cred că tastaturile la brandurile de top costă mai mult decât tastatura asta fiind o tastatură care e practic ca o tastatură din aia custom, numai că nu asamblezi tu. O cumperi și o modifici dacă vrei sau poți să o folosești așa cum ai cumpărat-o, ceea ce mi se pare absolut minunat. Modificările pe care le-am făcut tastaturii au constat în 40 de lei și puteau fi total gratuite dacă aveam o bandă de scoci de hârtie acasă, dar nu mai aveam una bună, devenise lipicioasă, era foarte veche și se lua lipiciul de pe ea și era de calitate foarte slabă, așa că am cumpărat o rolă și a fost 40 de lei pentru că am ales una mai calitativă și n-am găsit din aia calitativă care să fie mai mică, că poate era și mai ieftin. Dar în orice caz, dacă ai o rolă în casă, poți să o modifici pe gratis. Ce am făcut tastaturii, am făcut pe live și puteți să vedeți live-ul cap-coadă pe canalul principal și a fost în felul următor. Bandă din asta, scoci de hârtie practic pe românește, pe care l-am lipit în 3 straturi pe spatele PCB-ului și asta ajută la sunet. Mai apoi am pus pe fundul carcasei un material de genul silicon, dar nu e chiar silicon, nu pot să vă zic ce am luat pentru că nici nu știu cum se numește materialul ăsta. E o chestie pentru covoare, spoiler, dăm din casă, da? Deci e o chestie pentru covoare, am găsit-o într-un magazin de bricolaj pentru că m-am dus și am luat fiecare raft la rând și am căutat. Iar al treilea mod pe care l-am făcut tastaturii este în felul următor: bucățele mici de scoci de hârtie, 2 straturi tăiate cu forfecuța, puse lângă fiecare dintre găurile de șurub ale carcasei. Chestia asta face ca partea de sus a carcasei cu partea de jos să fie deconectate și atunci
să nu se transmită vibrațiile dintr-una într-alta și practic să rezoneze mai puțin carcasa, ceva de genul ăsta. Acum, nu știu dacă am făcut ceva greșit, dar tastatura nu prea mai are flex, nu prea mai se lasă în jos. Nu pot să zic că sunt cel mai mare fan al acelui flex pe care l-au PCB-urile și al noi mode cu tastatura să, nu știu, să se miște placa aia atât de tare. Mi-ar fi plăcut să fie mai întărită, mai dură, numai că acum ea nu prea se mai mișcă deloc. Nu știu dacă am făcut ceva greșit, dar nu cred, ci cred doar că materialul pe care l-am pus eu de sub pe fundul carcasei e cam gros, deși pare să aibă vreun milimetru și e destul de squishy, deci nu știu, teoretic n-ar fi trebuit să fie prea gros. Sau poate că am pus prea mult scoci de hârtie, poate scociul ăsta de l-am luat eu e mai calitativ și mai gros decât restul, habar nu am. Dar da, în orice caz, acum abia am ieșit din duș, mă uit la tastatură, am tras niște cadre înainte cu ea și mi se pare absolut genial. Am și zgâriat-o, i-am lăsat primul semn, bam, e semnată, gata, am băgat foarfeca în ea direct. Asta era pe live, asta este, se mai întâmplă bine, nu i-am făcut mare chestie, i-am pus un punct, cum s-ar spune, și da, sper că v-a plăcut acest clip și vă recomand, dacă aveți 1000 de lei, să dați pe o tastatură, încercați să mergeți pe o tastatură de genul ăsta pentru că este mult, credeți-mă, mult peste orice tastatură de la toate brandurile pe care le-am testat. Achiris, da bine, Achiris sunt mult mai ieftine și mult mai accesibile, da bine, și asta pe care am primit-o eu cadou de la Irina, este și în variantă de plastic și e mult mai ieftină, gen 500 de lei sau ceva de genul ăsta. Dar dacă vrei ceva mega calitativ, ultra high-end ca și tastatură, sincer să fiu, decât să dai 1000 de lei pe ce am testat eu, Corsair, Razer, SteelSeries, ce habar n-am, orice brand de top de tastaturi de gaming, păi mai bine dai 1000 de lei pe una de asta. Wow, ok. Și eu nu mi-aș fi luat full size, numai că asta a fost ediția limitată cu MOV și nu exista pe MOV într-o dimensiune mai mică, iar dacă ar fi fost după mine, mi-aș fi luat una TKL, adică practic cu săgeți, cu tastele delete, insert și așa mai departe, dar fără numpad. N-aș fi luat una mai compactă de atât și una mini, gen 60%, nici într-un caz. Dar da, cam asta e treaba și partea bună e că acum se găsește și la noi în țară pentru că cei de la QWERTY le aduc. Cam prost cu stocurile din câte am văzut eu, pentru că doar asta mare rămăsese în stoc oricum. Dar în orice caz, cu siguranță la un moment dat o să facă și ei refill-ul la stoc și atunci o să fie accesibile mai multe modele, mai multe configurații și așa mai departe. Și una TKL e fix 1000 de lei, iar o tastatură premium, gen Logitech, Razer, SteelSeries și așa, ajunge și pe la 1400 de lei, bine, alea full size. Dar gândiți-vă că asta a dat Irina. Dar mă rog, asta valorează 1200 de lei, din care am mai avut și un discount din asta de cont nou creat pe QWERTY, sau mai e varianta în care poți să ți-o comanzi direct de la Keychron din afară. Modelul tastaturii este Keychron Q6, că nu am specificat, și este Violet Ultra Limited Extra Hyper One Flash Edition. Știți ce zic? Da, cam asta este treaba. Abia aștept să mă joc diseară. Acum trebuie să plec și să strâng tot, laptop, chestii, e 7 dimineața și trebuie să plec să ajung undeva și o să lucrez toată ziua remote, dar da, mă uit la ea și arată super bine. Băgați și voi like-ul, nu uitați să vă abonați și vă reamintesc că aveți reducere la absolut orice comandă pe PC Garage cu codul AMFLASH, adică fix numele canalului și vă puteți scoate transportul sau măcar un Chico, așa că profitați de la maxim și poate, cine știe, face PC Garage o faptă bună și aduce și el un stoc sănătos de tastaturi de astea la Keychron, că eu zic că 100% o să fie vândute. Deci sunt atât de ok tastaturile astea, incredibil, absolut incredibil. Și ultimul model de la Razer, care e cu cablu, nu e wireless, da? E cu cablu, nici asta nu e wireless. Este 1400 lei din câte am văzut sau ceva de genul ăsta, ceva Razer V4, șmecheră tastatura, dar totuși, pe bune, nu cred că e full
body din metal și care switch-urile astea și uai, de capul meu, doamne, e genială. Guys, trebuie să fug, vă mulțumesc pentru vizionare, eu am fost Flash, pa!